Bună tuturor și bine ați revenit la un nou video. Este și videoul cu care vom încheia seria de lecții pe acest an, înainte de Crăciun, înainte de sărbători, și vom reveni cu multe alte videouri ulterior, care vor fi din ce în ce mai practice și care vor avea, să zic așa, un impact mult mai mare asupra practicii zilnice din spital. Am rămas să discutăm despre examenul clinic general. Avem o agendă ca de obicei. Practic, voi urma foaia de observație, dacă vă amintiți modelul pe care vi l-am arătat data trecută. Și am cuplat primele elemente într-un, să zic așa, subiect comun, și anume date generale, după care o să luăm fiecare aparat în parte și vom vedea ce ar trebui să scriem. Scopul acestei lecții este ca să aveți o idee despre ce veți avea de completat în foaia de observație la partea de examen clinic general. E o problemă de care eu personal m-am lovit și anume, am de făcut o foaie, știu să fac anamneză, cu toții știm să facem o anamneză după anii aceștia de facultate, însă în momentul în care trebuie efectiv să scrii datele respective în foaie, este probabil și posibil să ne lovim de anumite bariere, de anumite probleme. Spre exemplu, am observat ceva la pacient, însă nu știu cum să descriu sau unde anume ar trebui să scriu subiectul respectiv sau descrierea respectivă. O să vedeți pe parcurs, în timp ce vom trece prin toate aceste elemente ale agendei, o să vedeți faptul că vor fi elemente specifice fiecărei specialități în parte, pe care o să vi le explice colegii de pe secția respectivă. Ceea ce discutăm aici sunt date general valabile, cam cum ar trebui să arate un examen clinic general, și ulterior vom face niște lecții dedicate când discutăm pe fiecare aparat în parte, în detaliu, ce elemente trebuie să descriem și ce înseamnă de fapt elementele respective. Haideți să începem. Primul element pe care îl avem de bifat este starea generală a pacientului. Și v-am trecut aici 3 alternative, deci ce am putea noi nota acolo, și anume starea generală poate fi bună, poate fi mediocră sau poate fi alterată, respectiv eu v-am scris acolo gravă. Sunt situații în care pacienții, să zicem, sunt admiși direct în secția de terapie intensivă și de principiu ei vor avea și o foaie ca cele de pe secție și atunci noi trebuie să alcătuim foaia respectivă. E clar că la starea generală vom scrie pacient cu stare generală gravă, admis direct în terapie. Aceștia sunt termenii pe care trebuie să-i folosim. Ca și mențiune, ce înseamnă de fapt starea asta generală? E un indicator pentru medicul de gardă sau pentru cine va avea de-a face cu foaia respectivă, astfel încât să-și dea seama care este riscul imediat, să spunem, al pacientului respectiv. Dacă am un pacient cu stare generală bună, e clar că nu îmi fac cine știe ce probleme, pe când dacă am un pacient cu stare generală alterată sau poate chiar gravă, e clar că necesită mult mai multă atenție, trebuie să urmăresc atent ce tratament a fost scris în foaie, ce investigații și așa mai departe. Practic, ăsta este scopul în momentul în care stabilim starea generală a pacientului la internare. Lucrul ăsta îl vom relua și în evoluții în fiecare zi. O să trecem cum este starea generală, dar termenii, că pe asta de fapt o să insistăm în lecția aceasta, la starea generală, la acea rubrică putem trece bună, mediocră, alterată sau gravă după caz. O să mai vedeți trecut în foi stare generală influențată. Pentru mine nu zice mare lucru, influențată de contextul respectiv. Vor fi multe sintagme, să zicem, pe care le trecem în foi și nu le înțelegem foarte bine sau nu ne sugerează prea multe, da? Și atunci e bine să încercăm să înțelegem care e importanța elementului respectiv și ce înseamnă, ce reprezintă.
Bun, după care avem alte date și anume talia pacientului, da, deci înălțimea, o trecem în centimetri, greutatea în kilograme și după aceea avem rubrica de stare de nutriție. Aici, de principiu, ideal și frumos este să calculăm IMC-ul, indicele de masă corporală, și în funcție de valoarea acestuia putem trece normoponderal, supraponderal sau chiar obezitate, grad 1, 2 și așa mai departe. Cam astea sunt aceste date, e important să le trecem pentru că sunt tratamente influențate de greutatea pacientului, da? Iarăși, dacă trecem acolo, ne iese să zicem după IMC obezitate, da? De grad 1, deja devine un risc cardiovascular sau în funcție de cum ne ieși analizele, ne ducem spre o suspiciune poate de diabet și așa mai departe. Adică este important pentru că ne ajută tot așa la imaginea completă asupra pacientului. Mai departe, starea de conștiință. Un examen clinic normal, da? La partea aceasta, stare de conștiință, trecem de cele mai multe ori păstrată. Adică pacientul este conștient și cooperant. Sunt tot felul de elemente pe care le putem trece acolo, și anume obnubilare, stupor și chiar comă. Astea sunt niște valori importante în secția de terapie intensivă, să zicem că le folosesc mai des la neurologie, iarăși ar mai fi cazul, dar pot ajunge pe orice secție, practic, să zicem, clinică. Și atunci e important să știm că aceștia sunt termenii, se pot căuta în cărțile de semiologie, vedeți exact definiția. E vorba practic de cum răspunde pacientul la stimul, de cum efectuează diferite comenzi pe care le dăm și în funcție de aceasta noi putem să îi clasificăm, să zicem, starea de conștiință. General vorbind, la un examen clinic normal pe care trebuie să-l scriem rapid, vom trece întotdeauna stare de conștiință păstrată, după care ne orientăm după caz și ne adaptăm după situații. Următorul element este faciesul, cum este fața pacientului. Dar nu ne referim aici la fizionomie, ne referim la elemente de la nivelul feței care ne sugerează diferite patologii. Marea majoritate, să zic așa, a foilor le vom avea cu facies necaracteristic, adică nu are niciun element care să-mi sugereze o anumită patologie. Pe de altă parte, este important să știți faptul că există faciesuri caracteristice pentru anumite tipuri de boli. Am ținut să le trec aici pentru că vom vedea cumva și specialitățile unde este important să cunoașteți aceste faciesuri pentru că le veți folosi mult mai des decât colegii de la alte specialități. Haideți să vedem. Prima categorie e cea de la bolile endocrine și vă amintiți foarte bine din stagii. Faciesul hipertiroidian, acea exoftalmie. Da? Faciesul hipotiroidian, mixedematos. Faciesul acromegalic. Faciesul din sindromul Cushing, da? Fața aceea în lună plină, ceafa de bizon și așa mai departe, și faciesul diabetic. Nu insist aici pe elemente, eu vi le-am trecut cu liniuță, puteți căuta ulterior pe internet exact cum arată sau niște exemple. În același timp, este important să citiți și definiția lor. Nu facem o lecție despre faciesuri aici, în primul rând pentru că sunt, să zic așa, niște specialități care au nevoie în mod expres să le cunoască și specialități care nu se lovesc zilnic de asta și atunci nu văd neapărat justificare să insist pe aceste elemente, dar e important să știți că există, practic așa le veți și descrie și e important să citiți elementele ca să știți să le găsiți. Nu trebuie să rămânem neapărat cu o imagine, dacă nu e fix așa, nu se încadrează în facie. Este vorba până la urmă de niște caracteristici pentru fiecare în parte. Mergem mai departe, știți foarte bine și faciesurile caracteristice bolilor cardiace, faciesul mitral, da? Faciesul pletoric, congestiv și cu nume mai drăguțe, faciesul de spiriduș sau elfin.
există aparent și în bolile pulmonare, în cazul pneumoniilor, un faces vultoscum, o zonă eritematoasă de partea pneumoniei, pe care o vedem la nivelul feței. În bolile digestive, un faces hipocratic în caz de peritonită depășită. Ce mai avem așa? Facesuri în colagenoze, asta e posibil să le întâlniți în mai multe specialități și nu doar la reumatologie. Sclerodermie, faces de icoană bizantină, da, am văzut pacienți. La fel la lupus, da, erupția aceea în fluture sunt bine de știut. Dar, ca și observații, sunt facesuri bine clasificate și care se încadrează într-o anumită patologie, dar în același timp există și modificări foarte specifice, dacă vreți, pentru anumite afecțiuni, dar care nu sunt neapărat sistematizate ca facesuri. Și atunci revenim la ceea ce am zis anterior, e important să învățăm elemente, adică întotdeauna și când citim parte de semiologie, am început acum recent să studiez semiologia aparatului respirator și vom avea o lecție dedicată pe partea aceasta. Acolo îți explică fiecare lucru în parte de ce anume este produs. Spre exemplu, la zgomotele pulmonare, da? Și anume suflul laringotraheal și murmurul vezicular. Îți explică de ce apar și de ce diferă, să zicem așa, durata între inspir și expir. La fel explică la raluri. Și atunci idealul ca să înțelegem lucrurile respective este să știm ce anume le produce, ce au caracteristic și apoi să încercăm să identificăm aceste elemente. Rareori avem pacienți efectiv ca la carte și care bifează fiecare element al unei patologii. De cele mai multe ori au anumite elemente și elementele acelea ne duc către diagnostic. De asta, încercați să le învățați la modul ce elemente apar și de ce, astfel încât să le puteți pune într-un context în momentul în care le identificați. Mergem mai departe. Avem de examinat tegumentele și mucoasele. La tegumente, clasic, trecem normal colorate și hidratate. Practic asta e important în primul și în primul rând, da? Colorația tegumentelor și să vedem dacă pielea este mai uscată, dacă are, să zicem, tot felul de zone descoamative, pot fi palide, pot fi eritematoase, da? Pot fi deshidratate. Iarăși trebuie să trecem dacă există cicatrici și dacă identificăm erupții. La fel, dacă pacientul are icter, da, putem trece acest element. Iarăși, mai sunt variantele acelea de hiperpigmentare constituțională sau hipopigmentare. Sunt foarte multe elemente. Dar, de principiu, la tegumente asta ne interesează și acestea sunt elementele pe care trebuie să le descriem la această categorie. După care mucoasele, varianta de normal este aceeași, normal colorate și hidratate, dar și ele pot fi palide și ele pot fi deshidratate. Putem aici să discutăm despre limbă, da? Spre exemplu, limbă saburală sau buze prăjite. Un pacient foarte deshidratat va avea aceste elemente. La fel, sclere, da? Icterice. Le putem trece tot la acestea două categorii și în funcție de patologie putem să ne uităm și la nivelul faringelui și dacă este hiperemic sau dacă există o erupție la nivelul cavității bucale, iarăși este de precizat la această categorie. Vă dau foarte multe exemple pentru a vă da seama unde o să vă intereseze în mod expres elementele astea. Spre exemplu, pediatrie, boli infecțioase. Sunt două exemple care îmi vin acum în minte și e important să știți lucrurile astea pentru că pot fi tot felul de erupții pe care trebuie să le identificați. Da? Iarăși, oreleu, da? La tegumente veți descrie mult la partea de dermatologie și așa mai departe. Pe de altă parte, sunt specialități care nu au o treabă atât de importantă cu aceste elemente. Bun, fanere, da? De principiu trofice. Veți mai găsi trecut că sunt conform vârstei sau mai erau variante cu normal implantate. Vedeți care e, să zic așa, specificul secției.
Și tot aici aș trece degetele hipocratice. Da? Trebuie să ne uităm și la acest element. Țesutul conjunctiv adipos este fie normal reprezentat, fie în exces reprezentat și mai putem preciza aici dacă are o localizare preferențială, da? Putem spune dispus la nivel abdominal sau poate distribuit, da, difuz. La fel poate fi slab reprezentat. Putem să avem și pacienți cașectici și atunci va fi clar slab reprezentat. Sistemul ganglionar. Sistemul ganglionar, clasic trecem superficial nepalpabil sau, dacă am identificat adenopatii, trebuie descrise. Da? Le descriem ca localizare, le descriem dacă sunt dureroase, nedureroase și gradul de mobilitate, apropo sau în legătură cu structurile subiacente. Trebuie să știm grupele, da, ganglionare și să le luăm la palpat sistematic în momentul în care facem examenul clinic. Cam asta avem de făcut aici. Sistemul muscular, în mod normal, normoton, normokinetic, normotrof. Am văzut secții care țineau la această mențiune. La fel, dacă este vârstnic sau dacă are poate chiar o afectare musculară, poate să fie cazul de hipoton, hipokinetic și chiar hipotrof. Da? Acestea sunt elementele de trecut aici. Iar la sistemul osteoarticular, fraza clasică sau sintagma clasică este aparent integru morfofuncțional și dacă este cazul, descriem anomaliile observate. Da? Sunt pacienți care și-au pierdut degete sau și-au pierdut câte o falangă într-un accident de muncă sau poate chiar au o amputație de gambă și așa mai departe. Trebuie să descriem lucrurile acestea aici. Iarăși, în funcție de specialitate, putem descrie aici tot felul de dureri articulare sau dureri la mobilizarea unor articulații sau chiar modificări ale articulațiilor, da? Dacă sunt edemațiate, dacă sunt roșii. Aici probabil se va descrie mai în detaliu la reumatologie și veți învăța mult mai bine. Dar cam acestea sunt elementele de luat în calcul. Și ajungem la evaluarea pe aparate. La aparatul respirator. Practic, când facem examenul clinic, avem etapele. Hai să le vedem. Inspecție, palpare, da, percuție și auscultație. Sunt 4 etape. În mod normal, descrierea examenului clinic pe aparat ar trebui să urmeze această succesiune. Și anume, ce pot să observ prima dată? Cum este toracele conformat? Dacă mă uit la pacient, pot să văd dacă toracele e normal conformat sau este cifotic sau are scolioză sau sunt tot felul de modificări pe care le vom discuta în detaliu în lecția dedicată examenului clinic al aparatului respirator. După care, ampliații simetrice bilateral, adică vrem să vedem dacă ambii plămâni se expansionează simetric, să zicem așa. Și există această tehnică prin care testăm ampliațiile costale, practic. Bun, asta e deja în partea de palpare. Mai departe, vine auscultația și atunci avem de trecut cam așa. Sonoritate, avem percuția întâi, și apoi auscultația. Sonoritate normală la percuție sau, după caz, poate fi matitate la percuție dacă pacientul are revărsat pleural sau are atelectazie. Bun. Auscultație, murmur vezicular, prezent bilateral, fără raluri. Asta e varianta de normal. La fel, poate fi murmur vezicular abolit într-una dintre baze sau diminuat sau murmur vezicular înăsprit și așa mai departe. Descriem ceea ce auzim. La fel, dacă auscultăm raluri, trebuie să spunem ce tip de raluri și unde anume. Pot fi difuz, distribuite sau pot fi localizate. Asta avem de descris. După care trebuie să luăm o saturație, după cum discutam, ne trebuie un puls oximetru să-l avem și pentru că
embolia pulmonară, pacienții cu trombembolism pulmonar pot să ajungă și la pneumologie. Este important să ne uităm la gambe, să vedem dacă există edeme gambiere. Trebuie să menționăm în cazul în care există și să fim foarte atenți, în special dacă un picior este mai umflat decât celălalt. Și atunci, pentru examenul clasic normal, să zicem, al aparatului respirator, întrucât are legătură, de obicei adăugăm și fără edeme gambiere, fără semne de tromboză venoasă profundă. Ca idee. Le puteți trece și la partea de cardiovascular, partea de edeme gambiere importantă pentru aparatul cardiovascular și la fel și fără semne de TVP. Dar noi la pneumologie de principiu trecem și aceste elemente și înainte, bineînțeles, le evaluăm la fiecare pacient în parte. Acum, la aparatul cardiovascular, v-am trecut aici niște elemente pe care nu prea le mai face lumea în ziua de azi, poate le fac cardiologii și le fac anumite secții. Dar dacă nu sunteți pe cardiologie, cel mai probabil nu veți se percută, da? Practicarea matității cardiace, poate veți încerca să palpați șocul apexian, dar frecvent veți pune pur și simplu stetoscopul și veți ausculta zgomotele cardiace, unde este important să trecem dacă sunt ritmice sau nu. Putem să trecem zgomote cardiace ritmice sau zgomote cardiace ritmice, rare extrasistole. Este posibil să auscultăm și așa ceva. Sau pur și simplu zgomote cardiace aritmice, da? Sau neregulate, cum vreți să treceți. Apoi, suflurile. Fără sufluri cardiace, decelabile sau cu sufluri și le descriem. Unde anume, da, localizare și caracter. La fel ar trebui să auscultăm vasele gâtului, carotidele, să vedem dacă sunt sufluri vasculare, decelabile, oricum ar trebui, dacă decelăm un suflu cardiac, să auscultăm și pe carotide, ca să vedem dacă are iradiere, dacă iradiază pe carotide. Bun. Mai departe, trebuie să palpăm pulsurile, da? La radiale, la tibiale, să vedem dacă nu cumva este și o componentă, să zicem, de arteriopatie. Bineînțeles, determinare tensiune arterială și aliură ventriculară. Mare atenție aici, dacă pacientul are zgomote cardiace neregulate, dacă știm că este în fibrilație, întotdeauna auscultăm cu stetoscopul, nu ne bazăm pe tensiometru sau pe pulsoximetru, pentru că varianta pe care ne va da sau valoarea aliurii ventriculare nu va fi cea corectă. Și desigur, edeme gambiere, da? Fără edeme gambiere sau cu edeme gambiere și aici la fel este o descriere, cum sunt edemele, da? Sunt albe, pufoase sau sunt roșii, da, calde, reci și așa mai departe. Sunt mai multe elemente și fiecare ne indică o anumită patologie. Dar, general vorbind, descrierea pe care ar trebui să o scriem la aparatul cardiovascular ține de elementele enumerate pe acest slide. Aparatul digestiv. La interne și la gastroenterologie o să investigați cu atenție abdomenul. De principiu ce ne interesează? Abdomen suplu, da? Mobil cu respirația. Mai putem descrie dacă pacientul are țesut adipos dispus la nivel abdominal, abdomen destins de volum prin panicul adipos. La fel, poate fi destins de volum prin lichid de ascită sau prin hepatosplenomegalie. În funcție de caz și în funcție de ceea ce găsim la examenul clinic, fix așa descriem. După care ne interesează dacă este dureros sau nedureros spontan, da? Adică nu-i fac nimic, mă uit la el și îl întreb: vă doare burta pe undeva? Zice nu. După care trebuie să palpez și vedem dacă și la palpare apare vreo durere sau nu. Și, bineînțeles, mai discutăm despre tranzitul intestinal. De principiu scriem tranzit intestinal afirmativ prezent
sau dacă există tulburări de tranzit, trebuie să le trecem tot la această categorie. Cam acestea ar fi legate de abdomen. Acum, dacă ne gândim la pacienții cu ciroză, pot să aibă tot felul de modificări pe care să le vedem la nivel abdominal, spre exemplu circulație colaterală, da? Sau poate steluțele acelea vasculare, ele sunt mai degrabă la nivelul toracelui. Le putem descrie la tegumente sau dacă nu le-am trecut acolo, le putem descrie și la evaluarea aparatului digestiv, respectiv respirator, că e tot o parte de inspecție, da, pe care o vedem în acel moment. Ficat și splină. Iarăși, de principiu, interniștii și gastroenterologii vor palpa cu simț de răspundere ficatul și splina și hematologii, pentru că interesează. Sunt clinici care vor chiar să determine anumite diametre pentru ficat, care se fac prin percuție. Dar, în marea majoritate a secțiilor, fie scriem cu margine inferioară la rebordul costal sau la X centimetri sub rebordul costal, în funcție de cum îl palpăm, sau în limite normale. Aici, efectiv, o să observați chestia asta. Sunt medici care palpează ficatul și care chiar se concentrează pe el și medici care preferă să meargă pe varianta de ecografie abdominală și atât. Se învață și asta, nu e complicat și iarăși în funcție de specialitate e posibil să aveți nevoie să evaluați ficatul mai atent sau mai puțin atent. Vă orientați în funcție de situație. Splina, corect, ce ați avea de descris, ea în mod normal ar trebui să fie nepercutabilă, nepalpabilă. Da? Și atunci e în limite normale, în momentul în care crește în dimensiuni, inițial este percutabilă și dacă se mărește suficient, ajunge să fie chiar palpabilă. Dar, să zicem, un examen clinic normal și complet la splină ar include aceste două mențiuni. Aparatul urogenital, clasic scriem loje renale libere, dar nu decelăm vreo formațiune la acel nivel. Giordano negativ bilateral, lovim ușor lombele și vedem dacă pacientul dezvoltă sau se plânge de vreo durere în momentul respectiv. Și avem discuția, bineînțeles, despre micțiuni sau diureză prezentă, simplu dacă vreți, fără disurie. Dacă există acuze urinare, trebuie să le trecem la această categorie. Iarăși, secțiunea este de aparat urogenital, pe partea de ginecologie veți învăța mult mai bine ce scris în partea aceasta. Dar, în afară de specialitatea aceasta, clasic, elementele pe care le veți avea de menționat. Și ultima categorie ține de sistemul nervos endocrin și organe de simț. Iarăși, clasic, trecem OTS, adică orientat temporospațial, fără semne de iritație meningeană și fără semne neurologice de focar. Asta ar fi descrierea completă. Și fiind vorba aici și de sistemul endocrin, putem menționa elemente ce țin de palparea tiroidei. Cam astea ar fi de făcut. Acum, dacă reluați fiecare slide în parte, eu am ținut să vă scriu descrierea normală pentru fiecare secțiune în parte și cam ce ar trebui voi să treceți. Mai departe se completează cu elementele de patologie, dar o să vedeți că e foarte important să aveți un model, să știți clar, la elementele astea scriu asta. Pentru că foaia de observație va deveni efectiv un reflex. Și trebuie să ajungeți să o faceți în câteva minute. Pentru că vor fi multe alte lucruri mai importante decât hârțogăraie. Și atunci, de asta trebuie învățat și înțeles, de fapt, ce trebuie trecut la fiecare secțiune în parte, care sunt cuvintele, care sunt termenii pe care îi folosim, pentru că, cel puțin pentru mine, asta a fost, să zic așa, partea dificilă la partea de examen clinic și de-aia am și reluat acum partea de semiologie, pentru că sunt lucruri pe care le observ la pacient, dar să zicem că nu știu exact termenul medical care descrie modificarea respectivă. Și atunci
Și partea aceasta de semiologie e importantă în practica noastră zilnică, pentru că vom avea la fel ca un alfabet cu care lucrăm zilnic și ne va fi mult mai ușor să ne facem treaba ulterior. Dacă sunt întrebări, le puteți lăsa în comentarii. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă mulțumesc pentru că ați fost alături de mine în aceste prime lecții. Am planul deja făcut pentru anul următor, o să încerc să ating cât mai multe puncte de patologie, o să o luăm pe lecții micuțe, astfel încât să înțelegem patologii de care ne lovim, să zicem așa, frecvent, și vom alterna cu elemente de semiologie. E adevărat, mă voi concentra pe partea de respirator, pentru că v-am mai zis, eu sunt medic rezident pneumolog și atunci vreau să fac așa un switch pe o parte specifică de pneumologie, dar sunt foarte multe elemente pentru această specialitate și în același timp pot fi folosite și de alte specialități. Practic, fiecare lecție nu va fi dedicată exclusiv pneumologilor, ci va putea fi folosită și de rezidenți pe medicină internă și pe cardio și așa mai departe. O să avem o secțiune, să zicem așa, despre electrocardiogramă, în care vom discuta elementele de bază. Scopul meu cu acea lecție este ca oricine o parcurge să înțeleagă ce înseamnă sau ce cuprinde o descriere completă a unui EKG, ce elemente trebuie să descrie și să înțeleagă de fapt ce înregistrează electrocardiograma și ce reprezintă fiecare undă și fiecare interval de pe electrocardiogramă. Pentru că de EKG se lovește toată lumea, nu există pacient să ajungă în spital și să nu îi se facă un EKG și atunci trebuie să știm să folosim investigația asta. De asta va fi o secțiune separată pentru electrocardiogramă. Și vom aborda tot felul de subiecte care să completeze cunoștințele medicale, pentru că, într-adevăr, tot timpul ai ceva de învățat și cu cât citești mai mult și cu cât pui la punct anumite elemente, cu atât îți dai seama cât nu știi și cât de mult mai ai de citit. Dar face parte din activitatea noastră ca medici, până la urmă. Mulțumesc pentru vizionare, sărbători fericite și Crăciun fericit! Odihniți-vă înainte de noul an pe care o să-l începeți în ipostaza de medic rezident și ne vedem în 2024.